Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Etalarea este pentru ascendent, lună, soare în Capricorn. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Iar la sfârșit aveți bonus. Ce avem aici pentru voi? Magia cărților începe. Acum. Deci cărțile s-au deschis. Să vedem ce avem aici. 4 de monede, echilibru. Cred că este o schimbare în metodologia voastră de lucru, pentru că aici este felul în care doriți să vă extindeți și patrul acesta de monede parcă vă stagnează. 6 de spade. Pentru unii dintre voi poate faceți o trecere, să zicem, de la o metodă la alta sau poate chiar vă mutați. Fie călătoriți în altă parte, fie chiar vă mutați, fie de la un loc de serviciu la altul, fie la o altă casă. Pentru unii dintre voi se pare că este o călătorie. 3 de bâte. Aveți niște planuri pe care le puneți acum. 2 de cupe. Pentru unii poate fi un parteneriat, pentru alții poate fi felul în care doriți să schimbați ceva. Poate doriți cineva în acea afacere sau noi parteneri s-ar putea alătura, cei care, bineînțeles, aveți ceva de făcut. Dar îndrăgostiții, cartea Gemenilor, ne arată că, de fapt, e posibil să schimbați ceva în ceea ce faceți. Sau, pur și simplu, doriți să faceți ceva total nou. Să schimbați direcția, cum s-ar zice. Deci, încercați să vedeți despre ce este vorba, direcția în viață, decizia pe care o luați, pentru că este o decizie importantă și nu este ușor de luat. Pentru că nu știți dacă acea decizie va fi prosperă sau nu. Eremitul, cartea Fecioarei, analizați. Analizați extrem de bine ce vreți să faceți. Pentru că aici se vede un fel de conflict cu voi. Regina de monede, energie de pământ a voastră, cavalerul de cupe, vedeți, sunteți spate în spate dacă eventual aveți un partener. E ca un conflict, fie în relația conjugală, fie ceva la care voi vă gândiți că ar fi favorabil pentru amândoi, dar decizia este aici. Ia uitați, 7 de spade. Decizia este în mijloc. Nu știți cu siguranță dacă această decizie vă va ajuta sau vă va uni. Sau pur și simplu vă va despărți. Pentru că aici sunteți spate în spate. Șapte de săbii. Nu vă considerați inferiori. Nu cereți sfaturi altcuiva din moment ce voi decizia o veți lua, pentru că cel care vă va da sfatul nu este capabil să vi-l dea, în primul rând. Ce avem aici? Hierofantul. Pot fi colegii tăi, pot fi cei din jurul tău,
poate fi de fapt ceea ce te menține la locul de muncă. Da, există o presiune aici, dar cu siguranță aici este un ajutor cu Hierofantul. Posibil să fie într-adevăr o stagnare, dar nu va ține mult această stagnare. Haideți să vedem 7-le acesta de spade. Cineva vă minte. Și vă minte fie printr-o veste prin telefon, fie poate o călătorie, dar vă minte, să știți că vă minte. Aici este un stres mental. Pajul de monede. Ceva la care îți dorești să o faci, poate visezi cu ochii deschiși la ceva la care încă nu ai pus tema principală și nu ești real. Dar în momentul în care realizezi care este realitatea de fapt, cu siguranță va fi în favoarea ta. Am senzația că este cineva care vă vrea neapărat să vă ducă în eroare. Știți voi, uneori avem oameni în jurul nostru care, în momentul în care noi luăm o decizie bună pentru noi, va veni cineva care ne schimbă decizia respectivă. Ne influențează. Iar aici îți spune, de fapt, să fii încăpățânat, să-ți păstrezi decizia pe care ai luat-o și în momentul în care vine ceva să-ți schimbe ceva, să nu o schimbi. Împărăteasa. Aici este, să zicem, un cont bancar sau ceva la care depui banii și încerci să faci ceva mai departe pentru tine, pentru familia ta. Dar întotdeauna vin obstacole și acele obstacole vin de la cineva la care deja știi cine poate fi în viața ta. 6 de monede pentru a împrumuta sau a da bani pe care tu n-ai să-i mai vezi, pentru că aveți 7 de spade. Asul de monede. Ce vă spune aici? Vă spune să propuneți persoanei respective să muncească și să-și facă banii respectivi, pentru că aici nu este ceva legat de zgârcenie, ci pur și simplu ați strâns bănuții respectivi pentru a avea mai încolo. Și, bineînțeles, va ieși la suprafața adevărul și vă ajută enorm ceea ce descoperiți. Vă doriți enorm de mult să faceți ceva pentru voi și ar fi timpul să o faceți. Dar simt parcă o dezamăgire. Simt o dezamăgire. 9 de monede. Este ca și cum îți dorești, știi că vei cheltui ceva mai mult, dar parcă nu te lasă inima. Eu vă spun, faceți ceva pentru voi. Chiar dacă acea călătorie este peste o apă sau acel ceva la care voi vă gândiți, doriți într-adevăr să aveți puțin timp pentru voi, ar fi bine să o faceți, pentru că este bucuria vieții voastre. 3 de cupe. Și să vă apărați în primul rând interesele voastre. Hierofantul. Pajul de săbii. Cineva căruia îi place să discute și îi place într-adevăr să vă țină pe loc. Mesaje pe care deja le știți. Și știți și cine vorbește. Și asta pentru că poate pentru unii dintre voi aveți undeva strânși niște bănuți și toată lumea se gândește cum să risipească banii strânși de voi. Interesant, asta văd aici, pentru că asta este și cu 9 de monede. Deci aveți grijă.
Dar cred că vă permiteți o mică vacanță, chiar dacă vacanța este în curte la voi sau poate cumpărați un hamac să vă odihniți. Nuntă. Poate sunteți invitați la nuntă pentru că se știe că aveți bani. Dacă eventual sunteți invitați undeva la o nuntă și trebuie să plecați de acasă, vă sfătuiesc să aveți mare grijă pentru că 7-le ăsta de spade, în urma acestei vești, în momentul în care voi nu lăsați pe nimeni în casă, sunteți furați. Iar dacă eventual este vorba despre cineva care vine către voi să aveți o relație, cei singuri, pentru că aveți și doiul acesta de cupe, este bine să vă cunoașteți, pentru că aveți ceva, o chimie între voi doi și poate că nu este ceea ce voi v-ați dorit de mult, dar să știți că este exact ce vă trebuie. Dar marea grijă aici este în momentul în care doriți să plecați undeva sau să faceți o călătorie, eu v-aș spune să nu faceți călătoria respectivă pentru că veți fi furați și total dezamăgiți. Și acum bonus, ce energie curentă avem pentru voi? Diavolul, cartea voastră, voi decideți. Tot ceea ce doriți, voi decideți. 9 de cupe. Deci dorința voastră este legea voastră. Munciți foarte mult, tot ce ați făurit până acum este și depinde numai de voi. Deci n-a venit nimeni să vă ajute, cu alte cuvinte. 10 de monede. Ce spuneam eu că cineva se gândește la câți bani aveți voi și unde aveți strânși? Carul, o călătorie. Dacă eventual călătoriți, fiți foarte atenți să nu fiți furați sau amăgiți. Șarlatani sunt pe toate drumurile. Iar aici aveți judecata. Iese la suprafață un adevăr. Dacă eventual revine în viața voastră o persoană care a mai fost în viața voastră și își dorește să se reîntoarcă în relația voastră, eu vă spun sincer, nu are ce căuta în viața voastră. Pentru că se repetă ceva pentru a fi consumat și se repetă ceva pentru a vă aduce și mai multe obstacole în viața voastră. Vă mulțumesc! Nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați. La revedere, numai bine și mult succes!